Bună! Bine v-am regăsit cu un nou tutorial, sper că vă place. Am realizat acest tutorial cu produsele primite în cutia Peek & Dazzle în luna mai. Produsele de la Miscop sunt unele dintre ele. Este prima dată când le folosesc. Mi se par foarte pigmentate, sunt foarte accesibile și au o gamă largă de produse. Eu am chiar câteva produse în cutie de la ei. Aceasta este una dintre palete. Știu că au mai multe variante. Dacă mă cunoașteți, știți că îmi plac nuanțele de piersiciu. Și de asemenea sunt o foarte mare fană a iluminatoarelor. Un alt produs pe care eu îl ador și bineînțeles că l-am încercat prima dată în această cutie este BB Cream-ul de la Misha. Un produs pe care marii make-up artiști ai României îl recomandă cu mare drag. Ce pot eu să vă mai spun este să vă las să urmăriți tutorialul, sper să vă placă și vă aștept cu mare drag jos în comentarii. Vă pup și vizionare plăcută! Way back in London, I try to visit when I can. It's like I'm always doing something whenever I'm in town. Well, maybe I should bring her flowers, or maybe I'll pick up a pen, and then I'll write her up a letter, and then I'll send it when I can. Myself when I'm talking, myself when I'm talking, myself when I'm talking. All the drinking, but I don't listen anymore. Well, maybe we'll go out for breakfast and talk about it in our sleep. Oh, won't you tell me how your day is? Oh, won't you tell me how you been? And I'll do better to talk about anything that you want now. But I should tell you, I love the sound of myself when I'm talking, of myself when I'm talking.